Inima prinsă și lacrimi înghețate pentru Adrian Iovan și pentru Aura Ion. Sute de oameni s-au rugat pentru sufletele lor la pomenire. Au urcat muntele durerii împreună cu Romanița Iovan și cu fiica pilotului. S-au rugat, au plâns și au trimis spre cer lampioane în formă de inimă. Pe crucea de lemn, Romanița a așezat o coroană, iar printre flori a ascuns un dar de la fiul lui Adrian Iovan, un mic avion construit chiar de băiat. Am simțit ca astăzi să fim prezenți în acest loc, aici unde am putea spune că pământul este mai aproape de cer. Între cer și pământ, un erou a murit. Între durere și mândrie, sute de oameni și-au pomenit eroul. Ne mândream că ne vedeam la televizor, a fost un om foarte bun și înțelegător și cu toată lumea s-a purtat și cu copii foarte frumos. Romanița Iovan a pășit prima spre crucea lui Adrian Iovan. A mângâiat literele bătute în lemn și a plâns minute în șir, cu capul plecat, ca la o ultimă despărțire. Cu ea au plâns și s-au rugat zeci de moți. Faptul că mai există omenie în țara asta este nemaipomenit. Omenia este aici, la înălțime, la 1400 de metri. Pe crucea de lemn, Romanița a așezat o coroană din flori albe. În mijlocul ei a ascuns cu grijă un mic avion, un dar de la Albert pentru tatăl lui. Am vorbit cu Romanița la telefon și zice, i-a făcut o jucărie, un avion. Două săptămâni, de nu mai mult, a lucrat pe el. În memoria tatălui ei, Irina, fiica cea mare a lui Adrian Iovan, s-a rugat minute în șir cu privirea pierdută, iar Romanița i-a înălțat inima prinse. Uite, uite, uite acolo, cum s-a dus în ochi. Zeci de lampioane sângerii și-au luat zborul spre cer. Un glas de copil a răsunat pe muntele tragediei, în versuri. Ianuarie, fric și ger, s-a apropiat de cer, avionul lui Iovan, să dărul e viață iar. Însă pâcla s-a depus peste munții din apus, avionul s-a lăsat pe pământul înghețat. Pilotul care a salvat 5 vieți a fost omagiat de apropiați și de străini deopotrivă. Un om foarte povestitor și îndrăzneț și râde cu toată lumea așa, ăla nu l-ai văzut odată să fie supărat. Odată nu l-ai văzut, numai tot râdea și povestea și un om cuprinzător, iubitor de toată lumea. Moții au urcat din nou muntele ca să-și încheie misiunea. Exact cum s-au mobilizat și în noaptea accidentului, adică cred că treaba asta au dus-o până la capăt, ca să zic așa. Și-au luat rămas bun și de la Iovan, dar și de la Aura. Se spune că sufletele nu se pot înălța la Dumnezeu decât după 40 de zile de la moarte. Rugăciunile de astăzi le-au deschis cerul și le-au luminat zborul. Sufletul lor este prezent aici și ei, dacă ar putea să vorbească, ne-ar mulțumi pentru această dragoste.